numesc Șila Cosbi Daniel, sunt un mix cultural, mama e jumate româncă, jumate Ghana și tatăl meu este din Tanzania. Eu sunt bucureștean, născut, crescut aici, jet be jet. De multe ori, dacă pot să fac o glumă, zic că sunt țigan. Luptele mele, da, vin dintr-o familie de boxeri, unchii mei sunt boxeri, frații lui mamei mele. Încă de mic copil am fost așa pe străzi și boxul m-a salvat foarte mult. Sunt campion național la amatori și am 4 meciuri profesioniste la box și 2 pierdute. Visul meu este să ajung cât mai sus, să ajung și la o centură, un viitor apropiat, să mă țin de sport, să duc Steagul României cât mai sus și să pot să inspir și pe alți tineri și, de ce nu, și oameni adulți să facă sport pentru sănătate și pentru un psihic mult mai bun și mai relaxat, că toți suntem stresați și alergăm către nicăieri. Salutare, mă numesc Voicu Denis, am 21 de ani, sunt din București, locuiesc în București. Părinții mei sunt toți români, mi-a plăcut sportul de mic, în special luptele. Am undeva la bază un an și ceva de lupte pe Kempo. Am avut mai multe meciuri, dar n-am avut la profesioniști niciunul, am avut doar amicale. Nu știam încă dacă să mai continui sau nu, că am avut 2 accidentări, dar am zis să-i dăm mai departe, că am văzut că e și provocarea asta acum pentru mine, o provocare cel puțin bare knuckle, și mi s-a părut ceva foarte diferit și am zis că de ce nu să ajut și eu să ducem liga asta mai departe, că e ceva diferit față de tot ce am mai văzut și modelul în viață ce am ca și luptător ar fi Ali, aș vrea să ajung ca el. Ready? Fight! Ia-l direct! Ia-l direct! Urmă! În față, mă! Dai la corp, dai în față, direct în bară, mă!